Aceasta este benzinăria mea și astăzi o să fiu pompist pentru o zi. Și după cum puteți vedea, oameni buni, deja sunt mai multe mașini aici, uite, așteptând la coadă. Pentru că astăzi, uite, Palito, oameni buni. Palito. Aici el este asistentul nostru și, după cum puteți vedea, și aceștia de aici sunt asistenții noștri. Și uite asta, nu? Oameni buni, uitați-vă la asta. Abia am început aici la benzinărie și deja încearcă să-mi strice postul de combustibil. Ce e asta? Opriți-vă, oameni buni, încearcă să-mi strice benzinăria. Dar ce se întâmplă? Oameni buni, uitați-vă la asta. Vedeți asta? Personajele care sunt aici la coadă așteptând, uitați-vă la asta, oameni buni, ce s-a întâmplat? E mașina lui Gugu Gagapenghe. Și unde sunt roțile acestei mașini, oameni buni? Cred că și-a pierdut roțile de la mașină. Ce e asta, oameni buni? Homer, oameni buni, e ceva în neregulă cu această mașinuță aici? Nu știu, dar hai să începem aici, băieți. Deci, alimentăm prima mașină, hai să vedem, ursulețul Leneș poate veni, trebuie doar să parchez mașina aici în față. Uitați, băieți, vine el, va fi primul nostru client. Priviți, își parchează mașinuța acolo. Să-l întreb ce fel de benzină dorește, dar stai, ce combustibil vrei? Avem aici asta. Bine, hai să alimentăm. Unde este? Cred că e aici în spate, nu? Da, cred că aici. Gata, băieți? Gata, alimentat. Acum poți să-ți iei mașinuța de acolo. Hei, băieți, cred că mașinuța lui nu vrea să pornească. Stați puțin, să intru aici. Stați, o să-l ajut. Stați liniștiți. O să-l ajut să-și scoată mașinuța de aici ca să poată veni următorul client. Gata, o să-i las mașinuța aici. Gata. Ce e asta, băieți? Uitați, acolo este stația de alimentare avansată și priviți asta. Este deja mult mai modern pentru că priviți, băieți, stația mea de alimentare, priviți, e destul de modestă, e foarte simplă. Asta de aici, băieți, este deja o versiune mai modernă. Și priviți asta. Personajele astea mutante, captură, așteaptă, vă amintiți, băieți, că personajul ăsta, uite, e acolo în față? Uită-te la asta, el se preface că e și el mașină doar ca să încerce să ne strice mini-stația de alimentare. Vezi asta, Palito? Vezi asta? El încearcă să strice. Uite, băieți, voi asistenții mei, băieți, uitați-vă la asta în loc să mă ajutați. Uite, stați aici cu minți, doar vă uitați, glumiți, nu-i așa? Trebuie să mă ajutați. Haideți! Uite, gata, mașinuța lui s-a dus. Bine, următorul. Acum e rândul doamnei Tweety. Uite-o că vine, băieți, uite-o că vine, uitați-vă, oameni buni, uite-o că vine. O să alimenteze mașinuța ei aici, așa, bine, e suficient, poți să te oprești? Hai să alimentăm mașinuța ei. Băieți, lăsați-mă să vin aici, gata, hai să umplem noi așa rezervorul ei. Pentru că mașinuța asta a ei nu știu dacă are destulă benzină înăuntru. Dar acum e plin. Gata, doamnă Tweety, puteți să luați mașinuța. Stați puțin, am uitat ceva. Noi facem și spălarea mașinii. Haideți, oameni buni, să aruncăm puțină apă, să lăsăm mașina ei curată. Oameni buni, aici stația de benzină e a noastră. Băieți, e modestă, da, dar uite, măcar noi, uite, facem și spălarea mașinilor. Le lăsăm pe toate curate, oameni buni. Uitați-vă la asta. Nu orice stație de benzină face asta. Nu e așa, oameni buni? Gata, acum puteți merge. Doamnă Tuiți, o să dau doar o mână de ajutor la mașina ei. Oameni buni, o las aici. Gata. Stai aici lângă cursul Cursinio Preguițoso de alături. Oameni buni, stați puțin. Nu înțeleg cu cucaul lui Penguin. Cum o să parcheze acolo dacă ești așa? Mașina ta nici măcar nu are roți. Uitați-vă la asta, oameni buni. Nu-mi vine să cred ce văd. Nu-mi vine să cred ce văd. O să trebuiască să iau mașinuța ei și să o pun acolo. Gata, oameni buni. Am reușit să aducem mașinuța aici, dar uitați-vă la asta. Aș vrea să înțeleg cum a ajuns mașina asta aici fără roțile astea. Dar, oameni buni, înainte să alimentăm mașinuța asta, trebuie să găsim o modalitate să descoperim de ce personajele astea sunt acolo. Pentru că, oameni buni, stația asta de aici e mult mai modernă. Uitați-vă la diferență. Stația mea, oameni buni, asta de aici, încă e la început. Stați puțin, dar înainte să mergem să descoperim, am nevoie să aveți grijă de stația mea de combustibil, da? Revin repede. Mă duc acolo rapid ca să vedem. Oameni buni, ce fac personajele alea acolo? Hai să mergem! Oameni buni, stați puțin, aveți grijă aici, da? Palito, ai grijă și tu de stația de combustibil? E o pasăre acolo. Hai, oameni buni, să mergem. Bine, rămâneți aici. Oameni buni, mă întorc imediat. Oameni buni. Acum că mergem spre benzinăria avansată, trebuie să descoperim ce fac personajele alea mutante acolo. Pentru că eu cred, oameni buni, că ei pur și simplu au capturat avampostul acela și dacă reușim să-i scoatem de acolo, avampostul acela poate fi al nostru. Ce ziceți, oameni buni? Din acest avampost modest de aici, ne vom muta la acest avampost super avansat. Ok, dar pentru asta trebuie să găsim o modalitate să scăpăm de mutanții ăștia care sunt aici. Uite, nu ne vor lăsa. Sunt aproape sigur, oameni buni, că nu ne vor lăsa să ne apropiem prea mult. Sper doar să nu vină după noi.
Ați observat că personajul acesta de aici, oameni buni, este același personaj care stă acolo la coadă? Ați observat asta? Între timp, oameni buni, nu-mi vine să cred că personajele alea stau jos și încă nu s-au dus să-i servească. Oameni buni, știți ce o să fac? O să mă prefac că sunt client. Uite, o să mă prefac că sunt client. O să vin aici și o să le cer să-mi umple rezervorul. Să urc aici. Salut, oameni buni, scuzați-mă, bună ziua, lăsați-mă să parchez aici. Oameni buni, cred că benzinăria lor e falsă. Uitați-vă la asta, fac asta doar ca să ne păcălească. Ce e asta, oameni buni? Eu sunt niște mese aici înăuntru. Benzinăria mea pe care am construit-o de curând e modestă, dar măcar are combustibil. Oameni buni, uitați-vă la asta, e ca un burete. Ce e asta? Oameni buni, uitați câte personaje sunt aici. O să încerc să merg pe partea asta ca să vedem dacă reușim să ieșim pe cealaltă parte a benzinăriei. Uitați, cine e aici? E Rompa, Fulgerul, Marquinhos Mutant. Ok, lăsați-mă să-mi iau motocicleta și să plec de aici, băieți, înainte ca personajele astea să alerge după noi. Lăsați-mă să întorc aici. Trebuie să mă întorc acolo la benzinăria mea, înainte să ajungă ei acolo să încerce să strice, pentru că, uite, deja sunt doi acolo care încearcă să strice. Aș vrea să înțeleg de ce personajele alea încearcă să-mi strice benzinăria. Umil? Știți la ce m-am gândit, băieți? Wow, stai puțin, mi-am amintit ceva. Mi-am amintit că mașina ursulețului... Wow, stați puțin, oameni buni, trebuie să alimentez, deci hai să mergem. Stai așa, Gugu Gaga Penguin, stai liniștit, o să-ți umplem rezervorul de combustibil, doar că, uite așa. Uite, Gugu Gaga Penguin, lasă-mă să-ți spun ceva. Mașina ta nu are roată. Dacă îi umpli rezervorul, cum o să pleci de aici? O să fie așa, mașina cu rezervorul plin de combustibil, dar fără roată. Uite, mașina ta trebuie să aibă roată, la fel ca aceste mașinuțe de aici, vezi? Doamna Tuiri, uite, doamna Tuiri e foarte liniștită acolo înăuntru. Sau, băieți, și mașinuța ursulețului Leneș. Uite, dar mai sunt și alte mașinuțe acolo în față, oameni buni. Aia e o mașină de Lego și Homer e cel care conduce. Și vreau să văd, băieți, ce o să facă personajul acela când îi va veni rândul. Vreau doar să văd ce o să facă. Uite, voi doi de acolo, aveți grijă de stație. Nu lăsați personajul acela să ne strice stația de alimentare. Bine, hai să-i alimentez mașinuța. Lasă-o să aștepte aici. Uite, lasă-mă să vin aici, gata, hai să umplem rezervorul. Nu-i așa, oameni buni? Hai să-l umplem, gata, completat. Vai, am uitat să cer banii. Stați puțin, oameni buni, nu puteți pleca încă, bine? Am uitat să cer banii, mă întorc imediat aici. Oameni buni, am uitat să-i spăl mașinuța. Stați puțin, cred că și el o să facă o băiță împreună. Oameni buni, mașina lui e decapotabilă. Gata, vai de capul meu, gata, acum da. Hai să-mi curăț și motocicleta, oameni buni, să o las bine curată. Gata. Acum a venit rândul să-i curăț mașina ei. Oameni buni, vai, ce-am făcut? Hei, uite câtă apă! Vai, oameni buni, stați, trebuie mai puțină apă. Gata, pun așa aici, opa, ieși de acolo, altfel faci baie. Gata, băieți, mașina ei e curată. Acum că ți-ai curățat mașina, poți să pleci, pentru că acum urmează mașina lui Homer Simpson. Băieți, voi ar fi trebuit să mă ajutați. Aici, în benzinăria noastră, băieți, avem câteva canistre de combustibil. Uite, lasă-mă să vin aici, că o să trebuiască să las asta aici înăuntru. Pentru ea, oameni buni. Știți de ce? Pentru că mașinuța ei, oameni buni, nu mă mir deloc dacă mașina asta o să se oprească din funcționare. Pentru că nu avem roți. Cum să funcționeze mașina asta fără roți? Cineva să-mi explice. Nu are cum. Așa că va trebui să o ajut să iasă de acolo. Gata, oameni buni. Ea și-a parcat mașinuța acolo. Dar e așa, nu o să mai spun nimic pentru că nu are roți, da? Ok, hai să mergem la următoarea mașinuță care este a lui Homer Simpson. Homer, am nevoie să parchez mașina chiar acolo. Uite, e bine? Unde este? Nu pot să cred așa ceva. A dispărut, oameni buni, a dispărut, cred că a plecat la plimbare. Hai să parcăm mașinuța lui aici ca să putem să-i facem plinul, nu-i așa? Ca să nu pierdem timpul, nu-i așa, băieți? Pentru că altfel, dacă așteptăm să se întoarcă, nu o să fie prea bine, nu-i așa? Haideți deci. Nu știu cât vrea el să pună combustibil acum. Oare să-l umplu? O să umplu rezervorul. Ce zici, Palito? Să-l umplu? O să-l umplu atunci. O să-i umplu rezervorul aici, oameni buni. Pentru că, nu-i așa, cine știe dacă pleacă de aici și rămâne fără benzină. Gata, am terminat. Mașinuța lui are rezervorul plin. Ajunge, băieți. Am o idee. Și dacă am merge... Uite, mașina doamnei merge singură. Și dacă am merge în direcția aceea și am alimenta aceste mașinuțe aici? Nu știu dacă ar fi o idee bună, băieți. Ce părere aveți? Putem încerca să mergem cu mașinuța asta. Pentru că dacă îl văd pe ursulețul Leneș, s-ar putea să creadă așa. Nu, el a venit doar să alimenteze mașina. Dar de fapt, nu e așa. Băieți, noi încercăm să cucerim acea benzinărie pentru noi și o să avem o benzinărie doar a noastră. Și acest mini post aici, băieți, care e așa,
încă e. Nici nu știu cum mai funcționează benzinăria asta, pentru că, uite, e o situație destul de tristă și personajele de acolo din spate doar încearcă să strice totul. Singura mea benzinărie, băieți, hai, opriți-vă, nu? Opriți-vă, uitați-vă acolo, ce fac ei? O să stricați totul. Nu vedeți că asta e munca mea de acum? Am ajuns să fiu pompist pentru o zi. Nu mă înțelegeți? Bine, băieți, haideți, a venit rândul lui. A venit rândul acestui personaj, băieți. Și acum? Bine, dar înainte să vină el, hai să mergem la stația de benzină avansată ca să putem alimenta această mașinuță. Cea a ursulețului Leneș. Totuși, băieți, sunt mari, mici, dar și acei personaje de acolo. Ei nu trebuie să bănuiască că această mașinuță nu este a noastră, pentru că, dacă bănuiesc băieți, o să vină după noi. Uite, hai să urcăm aici. Doar că ați observat, băieți, că stația lor de combustibil nici măcar nu are acel dispozitiv de alimentare a mașinii? Nici măcar nu are. Nici măcar nu are. Uite, am coborât din mașină, băieți. Am coborât aici din mașină. Hai, ursule Leneș, nu trebuie să pleci de aici, nu. Altfel o să rămân singur aici, nu pleca. Nu, altfel o să mă prindă, pentru că nu o să am cum să mă întorc la stație. Uite, e foarte departe, băieți. Ce putem face? Hai să facem așa. Hai să-i scoatem pe toți de aici ca să putem obține această benzinărie. Dar băieți, uitați-vă la asta. A venit rândul lui Marquinhos mutantul să alimenteze la benzinăria noastră. Nu înțeleg, băieți. Uite, ce să fac? O să scot personajele astea de aici, pentru că personajele astea ce-și închipuie? Ce-și închipuie? Acum benzinăria asta o să fie a noastră. Băieți, uitați-vă la asta. Am reușit să luăm benzinăria. Opa, uite cine e aici sus. Chiar ai crezut că o să rămâi acolo? Nu o să rămâi. Gata, băieți. Acum benzinăria asta e a noastră. Uitați-vă la asta, băieți, am reușit să luăm noua benzinărie. Acum că benzinăria asta e a noastră, băieți, hai să le spunem prietenilor noștri ca să poată veni toți să alimenteze la noua noastră benzinărie. Uitați-vă, vai, oameni buni, uitați-vă la asta. Vedeți asta? Uitați-vă la asta, băieți. Și acum, ce facem? Lasă-mă să aduc căruciorul lui puțin mai încoace. Stai așa, Palito. O să parchez căruciorul lui aici. Uite, o să las căruciorul aici, pentru că acum a venit momentul, băieți. Pentru căruciorul acela de acolo. Nu știu dacă asta va fi o idee bună. Nu știu, băieți. Și dacă strică benzinăria noastră. Uitați-vă la asta. Hai să vedem. În locul acestui cărucior, băieți, unde e? Stai, de ce camionul ăsta mic e gol? Și ăsta, oameni buni? Opa! Uitați-vă la asta. E gol. Cred că băieți au plecat. Au decis să plece. Știți de ce? Pentru că s-au speriat de personajul ăla, băieți. Cred că asta e. S-au speriat de personajul acela de acolo pentru că el încearcă să păcălească mini-benzinăria noastră, da? Hai să alimentăm acum această rulotă a noastră aici. Gata, băieți. Mamă, e uriaș motorul ăsta. Rulota asta. Uitați-vă la asta. Trebuie să luăm așa, venim aici, să alimentăm. Rulota asta, băieți, e atât de mare încât o să aibă nevoie de mult combustibil ca să nu se oprească din mers. Nu-i așa? Trebuie să fie în mișcare. Și dintr-o dată, pur și simplu decide să se oprească. Nu-i așa, Palito? Ți-ai imaginat așa ceva? Și oameni buni, uitați-vă la asta. Păsăruica stă liniștită acolo, foarte calmă. Băieți, trebuie să ne ajutați. Dar cred că pentru rulota asta ar fi bine să avem și asta de aici. O să o las aici pe lateral. Cutia, pentru că, nu-i așa, băieți, dacă se termină acum, ce o să fac? O să parchez asta aici? Uitați-vă la asta. O armată de mașini. Doar așteaptă momentul potrivit ca să mergem acolo. La noua noastră benzinărie pe care am reușit să o obținem, pentru că, oameni buni, personajele alea mutante pur și simplu stricau benzinăria aia care nici măcar nu era a lor, nici măcar nu era a lor. Acum că am reușit, o să fie a noastră, băieți. O să fie noua noastră benzinărie pe care am cucerit-o. Stai liniștit. Am avut o idee, băieți. O să iau puțină apă, plecați de aici, uitați-vă câtă apă, băieți, uitați-vă ce o să fac. O să încerc să mă urc aici sus, băieți. Gata, m-am urcat și o să arunc apă de aici de sus. Uitați-vă câtă mamă, e foarte multă apă. Cred că o să fac un fel de ploaie. O să arunc apa în sus așa. Uite, uite, uite. Cade ca și cum ar fi ploaie. Mamă, băieți, o să se întrebe. Mamă, plouă, asta e? O să arunc multă apă. Uitați-vă la asta. Uitați-vă la asta. Mamă, pare ploaie. Uitați-vă la asta. Hei, personajule, pleacă de aici. Nu mai încerca să ne strici locul, deși acela de acolo stă liniștit. Dar băieți, o să-l dau la o parte de acolo pentru că sigur o să încerce să ne strice locul. Of, băieți, a venit momentul acelui personaj. Nu știu. Am o ușoară senzație că o să ne strice locul. Și dacă o să-l strice, s-a dus. Dacă o să-l strice, s-a dus. Bine, stai, lasă-mă să vin aici. Vai, am uitat, băieți, că mașinuța asta a mea nu are combustibil, așa că trebuie să o alimentez. Aici. Bine, lasă-mă să o alimentez. Lasă-mă să vin aici. Pentru că acum mergem la noul nostru post avansat.
Gata, băieți, hai acolo. Stați puțin, imediat mă întorc aici, da? Hai acolo, hai la postul nostru avansat. Uitați-vă la asta, băieți. Vai. Cred că mergeam prea repede. Stai să mă opresc aici. Uitați-vă la asta. Bun, acum că acest post... Ce e asta? Of, oameni buni, uitați-vă la asta. Voiam să spun că acum că acest post e al nostru... Ce e asta? Strică totul. Strică totul. Of, postul, băieți. Uitați-vă la asta. Ei strică postul. Ați văzut asta? Ei nu vor ca acest avampost să fie al nostru. Uitați-vă la asta, băieți. Ei pur și simplu strică tot avampostul. Uitați ce fac ei, Doamne. Oare se duc și la mini-stația noastră de benzină? Ei bine, măcar nu aleargă după noi. Ba da, aleargă după noi. Nu, pleacă de aici, uitați-vă la asta. Băieți, vin după noi. Mi-a venit o idee. Uitați ce o să fac. O să-i aduc în direcția asta aici. Hai, atunci veniți. Chiar credeți că mi-e frică de voi? Atunci veniți, hai. Uitați-vă la ei, băieți. Mă urmăresc, frate. Mă urmăresc? Atunci hai acum, vreau să văd. Oameni buni, accelerez. Uite, oameni buni, jeepul meu e foarte rapid. Wow, unde e acolo? Uite asta, uite unde e aici. Toate mașinile au fost alimentate. Deci, oameni buni, acesta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Acum încheie aici videoclipul și ne vedem în următorul videoclip.